noaptea, musca, mirosul, primăria nu spală aici. Păi, domnul Chița, dar nu vrei să descarce omul, pentru că el plătește aici taxe pentru a folosi piața. Nu vrei să descarce omul peștele în poartă la dumneata sau în față la primărie să-l aducă de acolo aici? Pe cum să nu spele asta aici? Că noaptea nu sunt mașini aici, trebuie să spele, omule. Domnule primar, eu știu că stai la eforie și nu te interesează. Constanțeni, treziți-vă, uitați-vă și voi cum arată piața. Uite cum arată parcare de piață. Da. După ce când ține jocurile de noroc aici, nu mai au ce să caute aici. Sunt pe 100 de metri pătrați, sunt 5 jocuri, 5 săli de jocuri de noroc. Uitați-vă și voi cum arată trotuarul ăsta. Nici nu spală trotuarul după ce descarcă pește. Este incredibil. Nu spală trotuarul după ce descarcă peștele. Deci vă spun, gospodarii de la Partidul România Mare o să schimbe lucrurile, nu o să rămână așa, da? Și vreau să văd aici, domnul George, dacă mai ești în zonă, o să-l întrebăm, trebuie să ne anunțe, îi dăm numărul meu de telefon, să vedem dacă au spălat aici. Trebuie să spele. El nu are voie să arunce apă. Deci îl vrea să igienizeze, dar nu are voie, că e domeniul public. O aberație mai mare n-am întâlnit. De aceea vă spun, avem candidat la primărie din partea Partidului România Mare pe domnul Victor Cucer. Consilieri buni pe domnul Vanghelicescu, mă scuzați, uitați, George Vanghelicescu, cel care filma cu mine, deschide lista de consilieri. Dumneavoastră, ce părere aveți, domnul George, despre mizeria asta? O bătaie de joc la adresa cetățenilor, mirosuri insuportabile, poliția locală vine și amendează dacă fac curățenie, deci ceea ce este de necrezut. Da. Primăria încasează taxe și nu-și fac treaba. Să ne fie rușine.